Niciodată nimeni nu a afirmat de participarea României ca stat. Dar s-a menționat despre diferite forme de participare. Spre exemplu, în timpul evenimentelor de pe 7 aprilie, au fost supuse unor atacuri cibernetice și sistemele informaționale ale instituțiilor de stat, inclusiv ale președinției. Deci, conform datelor urmăririi penale, aceste atacuri cibernetice au loc de pe teritoriul României. Noi nu cunoaștem, a fost o structură de stat. În acest sens, mai făcut o interpelare a autorităților române în baza unei cereri de asistență juridică internațională pentru a primi răspuns la multiple întrebări ce țin de atacurile cibernetice. De asemenea, au fost efectuate interpelări organelor de resort din România referitor la circumstanțele organizării multor tineri pentru a se deplasa la Chișinău înainte de 7 aprilie și la 7 aprilie. Inclusiv și circunstanțele ce țin de tentativele de spargere a frontierei de stat care au loc în acea perioadă. La dispoziția jurnaliștilor care au solicitat informații vis-a-vis de mersul investigațiilor, s-a pus stenograma convorbirii lui Dorin Decoatu cu viceprimarul Puteț, dar procuratura nu a pus la dispoziție și discul cu imprimarea acestei convorbiri, cu înregistrarea acestei convorbiri. Deci toate acțiunile noastre sunt îndreptate spre stăvuirea tuturor făcuturilor și luarea unor decizii juridice. Juridice. Acțiunilor sunt calificate conform codului și mai mult nimic. În dependență de probele care există.